pe YouTube. Azi am făcut un mare anunț. Azi am câștigat-o pe Jackie dintr-un Big Box de la Brawl Pass. Ca Big Box-ul acesta. Îi dăm asta la 13 pas. 12. 13. A, 12. Și azi vom juca. Azi sunt de prietenul meu Tony și fratele meu Mihai. Și azi ne vom avem un skin pe Bull. Barbar King. Bull. Și vom juca azi pe Sol. Ce-am crezut? Hai pe Gemgla, bine? Că aveți misiuni, ai misiuni. Ia stai. Uite la misiuni și avem. Da, la quest. Avem. Ai de dat 180, nu stai, 180 de mii spălești de multe ori așa. Să faci 180 de mii spălești. Zică damage. Damage, da. Bă, până la geam. Avem și pe Brawl Ia-ți cu bol, ca să dai mai mult damage așa. Nu, mai cu Jackie dai. Nu, Jackie dai de 1000 ceva, dar bol de 2000. Da, papiere. Luăm 2600, cam așa. Bull. Jucăm pe Gemgla. Da. Și nu uitați că abonați, dați like și subscribe ca să primiți notificări de la mine. Da. Nu, clopoțel ca să puneți notificări. Asta înseamnă. Avem 4 și eu sunt... am pierdut, nimic, strângem. Da, noi suntem în bloc. M-a blocat. Avem aici mai multe persoane, din păcate. Aceea o 7, nu-i bine deloc. Am pierdut meciul ăsta, dar cu Jackie ar fi mai bine. Suntem bine, mersi. O, bravo, las că-i bun. O, câștigați, bravo. Am fost pe minus, dar am câștigat înapoi. Nu! Da la mine. Stai că aceea controlează. Păi prietenul meu să mă ajute. Mițu, nu și ea. Nu, e la stoarni. Se toarne. Nu. Câștigați, hai, dați. Bravo! Este, bravo, fugiți. Fugi! Uai, am snubi! În loc să fugă, ei stăteau. Ați văzut și voi? Cu siguranță că urmăresc acest canal de YouTube. Hai că e bun. Cu 11. Fugi! Jackie, fugi! Ce-ți vă voi de aici? Dă-i lui bul, dă-i la bul. Ia tot. Ești pe 21 și noi pe... Gata, câștigam. Eram pe minus și acum suntem pe plus. Avem aici 8 persoane. Am și facem 650 trofee și deschidem un big box. Nu se știe ori să ne pice brawler, ori nu. Nu știu. Deci da, nu uitați să vă abonați și să dați un like.
Crow. Hai că e bine. Bun. Să nu fie noob. Asta e. Și skin. Oh my god. Rico. Da, nu, fugi. Ia, da, e bun. O vine Crow. De multe ori rușii nu-și prește oșca. Nu, n-ați dau super, o să dau când asta mă mulțumesc. Anglia ăștia. Anglia. Și easy. Ia să vedem dacă sunt români pe aici. Hai că ești Ceșca, bravo, las că e bun. Las ca să le iau eu de așa, ha? Dar mai era fug. Nu, Cram, nu te duc, care e de așa la... Ești noob, ți-am zis că roșii ești noob tot. Trebuie să fac HP-ul. Mă duc acum. Las că bun. M-a dus fix în cap la ăsta. La comentariul meu. El primul, fugi, bun. Este. Bine că ai fugit. Hai, el. Bravo, aduce. Nu, E prima. Las că bun. Uite cum... Toți. Nu! Ba, da. Nu te crezi, nu. Mă duc pe Rosamuș. N-am spus. Nu, las că nu e câștigat meciul. Nu pe geaba am 14.000 pe consola meu. Da, el are 14.000. Eu am început contul. La Roza. Nu știu unde e Roza. Uite-o! Mamă, Roza! Linda. Las, mă duc pe Roza. Mă duc deodată pe Roza. Meciul ăsta e așa de lung. Păi ce, așa sunt meciurile, așa sunt multe meciuri. Uite-o! Hai că e bun. Nu e bun. Fug mai rabă. Am experiență. Du-te. Nu. HP-ul. E important HP-ul așa. Uite, e încandidat, zic. Este. Unde e Roza? Eu, tu ești Roza. O văzut. Du-te. Nu. Fugi. Dar nu pot. Hai. Vin la mine, vin tu la mine. Hai, vino el primul. O, vine și Rosa. Bă, dar tot neamul vine lora. Nu, meciul ăsta e pierdut din cauza tot neamul ăsta lora. Au rămas blocat. Știu așa. Da, nu e prea bun, nu e prea gine cu bol. Deci, dar la atâția trofei, zic, avem mai puțin brawler. Bine că avem un superaj 2 ori. Deci, hai să jucăm cu Poco, că poate să ne dea viață. Poco. Voi totuși mor episod 7 minute, 58 minute aproape. La 10 minute să încheiem episodul. Nu uitați să vă abonați și like. Ca să faci mai Dar multe trebuie să facem de 20. Dacă strângem peste 5 like-uri, sau peste chiar 2, vom mai face videoclipul cu din Brawl Stars. Și sau avem Free Fire. Da, să avem și Free Fire. Scrieți în comentarii dacă vreți să facem și video cu Free Fire. Am crezut că o dăm ultima dată, că Poco îți duci drept pe linia asta. Pe linia de lângă... Linia asta de la... Ce mai fi asta care o creează Supercell? De hit? Ripi. Bravo. Pe asta mi-e bun, zi. Să scrieți în comentarii unde trăiți, în ce oraș. Noi trăim în orașul Ungheni. Orașul... Ungheni e Republica Moldova. Da. Și noi suntem de nu vrem să facem pentru primul nostru canal de YouTube sau să facem mai multe. A dat viață. Da, lua și aia. Că era smart. Lui Jesse am dat, era smart. Lui Pierre. Măi, tu. Adică, da, lui. Mă greșesc și eu cu brawlerii. O să facem un videoclip împreună cu mine. Andreea împreună cu mine o să facem un videoclip și eu o să vă arăt brawlerii mei. Am Sandy și Crow. Nu prea trebuie, mă. Dar ți-am dat-o. Las că bun. Da, ascunde-te. Nu pot să mă ascund, că ești snobi. Ești snobi, poți să nu mă ascund. E mai rău dacă fac mă ascund, ca să nu mă... Ei, win-ul. Facem un win. Yay, win. Este. Așa. S-au predat și ei. Așa. Cum deschide... Nu, de că ne-a scăzut atunci. Ți-mi că ne-a scăzut.
Cu buri. Închide ușa. Uite-te că stau... Oh, Pem Shobit. Echipa cu Pem Shobit. Am crezut că e skin ăsta. Nu, e remodel. Uite tu, nu. Am crezut că au 2 de bul. A spărit. Bine care are o bită multimată asta, când de multimată ai de viață. Pe dâns. Uite că ăștia skin, joc game. De multimata. Nu trebuie. De ce? Când o să ai low HP atunci. Ca mea n-ai avut low HP. M-am luat păret. Noi acum facem un videoclip afară. Da, ne suntem Uite, ai zis ca să încheiem videoclipul la 10 minute, dar nu încheiem acum. la 20. Deschidem Big Box-ul și cam atât și cu acest episod. Da. Ai dat un hit și colța Am murit. Dar nu vei la atâtea trofee. Am dat și o cane bună. Dar nu e. Mai avem încă unul și e gata. Da, putem să Golațo. și golața, ui. Golațo pentru mine. Virus 788. Bine. Nu. Heal. Este, bravo. Nu. Cold. Mă ferit. Nu te cred, ce nu be cold. Ați văzut cum am ferit? Deci deschidem Rollbox-ul și cam atât și cu acest episod. Vom face un videoclip, nu știu, mâine ori chiar poi mâine. Pică ceva. Nu pică. Nu. Era șanse. Da. Noi, uite, dă să vedem mai întâi, să vedem șansele. Da. Intrăm pe shop, intrăm la Big Box. Da, poți la Megabox, că tot așa ești șans. Uite la Megabox. O avem un... e bună asta. Hai să facem unul de rank. La alt episod. Da. Mâine. Mâine vom... Special ofertă. Mâine vom face un episod în care vom deschide un Big Box, că o să strângem la 500 de Star Points-uri. Avem șansa legendare Brawler foarte micută. 0.11. Rar avem foarte mare. Dacă e foarte mare. Super rar, așa. Epic Brawler mai puțin. Star Power 0-0. Cu siguranță nu avem șanse. Bine, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bușiți butonul de like, să vă abonați și cam atât. Atât a fost și episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați ce am zis atunci. Deci, la revedere. Pa, pa! Pa, pa! Păi, haide. Bă, dă Postează. Mai te dă să-l Da, vedem. da, să vedem. Mama, vedeai. Tu l-ai închis? Da. Da. Nu l-ai închis. Cum l-am închis? Nu, ți mai merge el. 89.